În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Dați-le voi să mănânce. Iată mesajul Mântuitorului Iisus Hristos pentru 2000 de ani de creștinism, pentru 2000 de ani de existență a Duhului Sfânt între oameni pe pământ, fie ei vrednici sau păcătoși, pentru că Tu ești Împăratul Ceresc care pretutindeni și pe toate le împlinești, vistier al bunătăților și dătător de viață, vino și te sălășlește întru noi, curățește toată spurcăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Deci iată rolul acestei mese divine simbolizate prin 5 pâini și 2 pești. Și de multe ori m-am gândit că nu poate fi altceva decât prescura Sfintei Liturghii într-un mod tainic, altfel nu s-ar fi strâns 12 coșuri de pâine, de fărâmituri, iar cei doi pești probabil sunt apa și vinul. Apa botezului, care este tot lichidă, și vinul, care este tot lichid, sângele Mântuitorului Iisus Hristos, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Dar spre marea dilemă a tuturor creștinilor și credincioșilor din zilele noastre, dar și spre marea dilemă a oamenilor vețuitori din vremea timpului contemporan cu Mântuitorul Iisus Hristos, noi nu avem de face decât cu niște gurmanzi care bucuroși că au reușit să găsească un om care îi poate hrăni gratis și fără efort, îl urmau și năvăleau ca gloatele după el. Și arată Evanghelia că Mântuitorul i s-a făcut milă, apostolii au venit, deci cuvântul milă, i s-a făcut milă. Lui Dumnezeu întotdeauna i s-a făcut milă. Și după un cutremur i s-a făcut milă. Și după o furtună mare. Și după potop i s-a făcut milă. Și a vrut să-l piardă pe om, dar s-a căit după mulțimea milei sale și a zis, nu-l voi pierde. De ce spun lucrul acesta? Ca să înțelegeți că invocarea milei, cea care o auziți și în Sfânta Liturghiei, mila păcii, adică numai Dumnezeu ne poate da pacea, liniștea și împăcarea, jertfa laudei. Adică dacă poți aduce o jertfă cu milă, atunci ea este primită. Și în Evanghelia de astăzi se arată categoric. Făcându-i se milă, a zis apostolilor, dați-le voi să mănânce. Putea să spună, să le dea alții să mănânce. Nu, voi. Peste voi am suflat Duhul Sfânt. Și aici Mântuitorul Iisus Hristos are mai multe etape. Etapa întâi, a luați Duh Sfânt și mergând învățați toate neamurile. Iată, ne izbim odată de Duhul Sfânt al înțelepciunii. Cel ce prea înțelept pe pescare a arătat și prin trân și lumea ai vânat iubitorile de oameni, slavă ție. 2. Luați Duh Sfânt, ce veți lega, legat va fi, și ce veți dezlega, dezlegat va fi, iată taina pocăinței, deși suntem în post. Și 3. Luați Duh Sfânt, mergând învățați toate neamurile, botezându-le în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Deci în baza a două, trei mărturii stă cuvântul Scripturii. Ca în final, la un vuiet mare de vânt, limbile ca de foc să stea peste apostoli și aceștia să prindă putere și să vorbească în toate limbile pământului, puțin mai elegant. Însă apostolii și-au manifestat această glasolalie față de creștinismul de atunci, care eram în pripă și în formare, că a predicat Petru o singură dată și s-au convertit 3000 și când a vorbit a doua oară s-a mai convertit ca la 5000. Și spune, biserica creștea nu cu cărămida, ci cu mărimea numerelor de suflete și se întărea cu Duhul. Ei, nu întâmplător ca la 5000 de femei, la 5000 de bărbați afară de femei și copii, stăteau întinși pe iarbă, pe munte, ascultând predica Mântuitorului și în același timp așteptau o gură de mâncare. Ce este interesant că Mântuitorul nici de data aceasta, Dumnezeu fiind,
nu face minuni la vedere. Și mi-a fost rușine data trecută, când tot eu v-am ținut predica și am început să vorbim de mulțirea pâinilor în fața diavolului și nu mi-am continuat celelalte două înșelări. Astăzi ele pică ca o mănușă. În momentul în care diavolul a vrut să cunoască dacă Fiul lui Dumnezeu e Fiul lui Dumnezeu, a zis, fă din pietre pâine. Mântuitorul, de o înțelepciune extraordinară, dacă era Fiul lui Dumnezeu, i-a întrebat pe apostoli într-un mod cu totul fictiv, ce aveți de mâncare? Și apostolii au spus, 5 pâini și 2 pești, aduceți-le la mine. Și în ce mod a făcut înmulțirea? Nu prin minune, ci prin binecuvântare. Unde mai întâlnim această binecuvântare? Mai adineauri cu câteva zile în urmă, care ați fost la hram, ați văzut cum văduva din Sarepta Sidonului avea un ulcioraș cu un de lemn și o copăiță, un fel de lighean cu făină, din care tot să lua și nu se mai termina. Deci binecuvântare. Pentru a nu cădea în vreo slavă deșartă Fiului Dumnezeu, că a spus Mântuitorul, de mă vădește cineva de păcat, să spună. A binecuvântat pâinile, dar în ce mod le-a mulțit? În mod omenesc și în chip văzut. Și cum se petrecea minunea? Apostolul lua pâinea în mână și rupea și da și bucata nu se mai termina, dar bucățile plecau. Aceasta era modalitatea. Dar era un chip mascat de a nu vedea sarsailă că Fiul lui Dumnezeu are măsura de a mulți pâinea și de a ospori. Și cum am ști noi că Dumnezeu are măsura de a mulți pâinea și a ospori? Mergeți pe toate ogoarele patriei și vedeți câte lanuri de grâu așteaptă secerișul, cum spune și Evanghelia, secerișul e mult, combinele sunt puține, secerătorii. Dar, totuși această pâine crește din mila și binecuvântarea lui Dumnezeu. Și o ia maica sau călugărul, făina din magazin, și o frământă, și o transformă în prescură, și o pune la rece să nu se strice, și a doua zi dimineața o pune la Sfânta Liturghie, iar Dumnezeu, ca un bun și iubitor de oameni, dintr-o simplă pâniță, face o liturghie întreagă cu care hrănești o biserică de credincioși. Dacă cineva v-ar da acum 5 prescuri, până în spate n-ar rămâne fărmituri. Dar dacă vine întreaga biserică la Sfântul Potir și se împărtășește, mănâncă toți și mai rămâne. De ce? Pentru că omul nu va trăi numai cu pâine, ci și cu cuvântul lui Dumnezeu. În momentul în care a binecuvântat cei 2 pești, și simbolul acestei binecuvântări a avut un rol deosebit. Irineu Mihălcescu spune așa, Mântuitorul știind că lumea este săracă, și știind că planeta este săracă, nu în sensul de resurse minerale, ci de lucrarea Duhului, că oamenii spurcau pe unde treceau. În general, omul nu binecuvintează locul întotdeauna. Îl mai și este proverbul, omul sfințește locul, dar nu peste tot. Și atunci, Dumnezeu a binecuvântat ca apele pământului, roa cerului, praile, mările, toate să aibă apă. De ce? Ca elementul pocăinței să fie la fel de des ca și densitatea Duhului Sfânt. Adică oriunde ai vrea să te duci și să te întorci, să ai apă să botezi din destul. Iar rodul viței, vedeți, și asta e o taină, și dacă este un viticultor poate să o spună, cum vă explicați că via nu crește în lunca Dunării sau pe malurile Siretului, crește pe locuri petroase, sărăcăcioase, secetoase, deci tocmai această apă trasă din străfundul ostenelii pământului, din pământuri sărace și slabe, dau rodul viei, că pe dealul ăsta pun vie că nu se face nimic. Și ea vrea să facă. De ce? Pentru că este planta care reprezintă și simbolul jertfei. Este planta care scoate apă din piatră seacă, simbolul lui Moise în muntele pustiei, când a lovit și a curs sânge pentru îndoiala îndărătnicilor. Și de ce v-am spus lucrul acesta? Ca să înțelegeți că nu întâmplător cei 2 pești, care ar fi trebuit să fie pe apă, astăzi erau pe uscat. De ce? Zidirea își urma Creatorul. Și atunci, nu în mod întâmplător, cele 7 tainele bisericii, deci cele 7 tainele bisericii, au în ele și 2 taine,
umede, botezul care este nevoie de apă și pocăința. Și când mă refer la pocăință, mă uit la câți munți de suflete împietrite avem noi pe suprafața Pământului, care atunci când sunt atinși de Cuvântul lui Dumnezeu, ca și un nor de răceala curenților, se transformă în ploaia ochilor și în spălarea păcatelor. Deci, o imensă cantitate de apă care se varsă prin credință și prin har. Și atunci era nevoie de simbolul celor doi pești, care erau acei pești spirituali care se hrăneau din lacrimile credincioșilor care ascultau Cuvântul lui Dumnezeu și aveau nevoie cu adevărat de cele două taine, de botez și pocăință. Ca drept dovadă, că activitatea mesianică a Mântuitorului a început la Vitavara în Iordan, prin spălarea păcatelor și s-a terminat cu împărtășirea în templu, deci s-a terminat cu hrana, cu sfințirea, când apostolii au adunat 12 coșuri de ferimituri. De ce s-au adunat 12 coșuri de ferimituri? Ne spune rusul episcopul Ignatie Brancianinov. Ca să înțelegem că oricât de îndelung ar fi viața bisericii și cât de milenară ar fi lungimea vieții bisericii, pentru că dacă Dumnezeu e fără de moarte, biserica nu poate să fie cu sfârșit. Deci este fără de sfârșit. Porțile iadului nu vorbim în veacul veacului. Cele 12 coșuri de fărâmituri nu sunt altceva decât cele 12 coșuri de învățături care sunt ca fărâmiturile, adică atât de multe, nenumărate, care vin de la cei 12 apostoli și s-au împărțit în mod universal, dar divers, diversificat în toată lumea creștină. De aceea consider că tot ce suflă pe fața Pământului, om și creștin, care crede în Hristos și în Înviere, a gustat fărâmituri de-a lungul secolilor din acele 12 coșuri pe care Biserica le-a pus la dispoziție. Prin ce? Prin epistolele pauline, prin cele patru evanghelii a celor patru evangheliști, prin învățătura Sfinților Părinți și prin învățătura celorlalți 70 de apostoli, pentru că uneori, dacă noi nu cunoaștem și nu citim, ne trezim vorbind singuri. N-au fost doar patru evanghelii. Au fost N evanghelii. Au fost evanghelii apocrife, se numesc. Adică care nu corespund standardului celor patru, pentru că acele au fost în așa fel scrise la ani diferiți, încât au căzut exact una pe cealaltă. Deci ceea ce se vede că a fost dovada celui mai actual sau actualizat adevăr la vremea respectivă, când s-au ales sinopticele celor patru evanghelii. De ce? Ca să se înțeleagă categoric că doi dintre apostoli care au scris Evanghelia erau din cei 12, deci apropiații Mântuitorului, și doi au fost din cei 70 de apostoli, ca să se vadă că și cei din depărtări au propovăduit aceeași Evanghelie. Că a fost și Evanghelia lui Toma, că a fost și Evanghelia lui Iacov cel Mare, că a fost și Evanghelia lui mai nu știu care apostol. Au fost, dar ele nu au corespuns canonului biblic și atunci au fost separate, deci din rânduiala lui Dumnezeu și din pronia Duhului Sfânt, dar ele au rămas ca coșuri de fărâmituri și au rămas ca mâncare pentru păsările cerului, adică pentru sufletele credincioșilor care caută să prindă din zbor prin ureche învățătura lui Dumnezeu. A doua ispitire pe care a adus-o Satana în muntele Carantania a fost ca Mântuitorul să se arunce de pe aripa templului, să fie purtat de îngeri. Și aici am atins o duminică sau două în urmă când v-am spus. Biserica Ortodoxă a depășit cele două mari etape istorice. Etapa glasolaliei, când n-are nevoie de vorbirea în limbi, deci aceasta a încetat, limbile au încetat. Deci cei care mai vorbesc în limbi, vorbesc, dar în limba Împăratului și Dumnezeului lor pe care îl slujesc, Mamona. Iar o a doua etapă istorică pe care a depășit-o Biserica, etapa minunilor văzute sau propovăduite în mod firesc. Și de ce vă spun lucrul acesta? În momentul în care oamenii ar începe să facă minuni la smerenia de care dăm noi dovadă astăzi, Biserica s-ar împărți în mai multe biserici sau în mai multe evanghelii, pentru că în ziua de astăzi nu mai este acea taina minunii din Vechiul Testament sau de la începuturile creștinismului, când minunea era ceva normal și obișnuit. Acum nici nu știi cum screme o babă o lacrimă pe o margine de icoană și spune la jumătate de sat, hai să vezi ce picătură e pe icoana mea. Lasă, dragă, și ce dacă?
Am întrebat pe foarte mulți. Ați văzut icoane făcătoare de minuni? Ați văzut vărsându-se miri? Ați văzut vărsându-se lacrimi? Ați văzut morți în viață sau ce ați mai văzut voi? V-ați schimbat cu ceva viața? Nu v-ați schimbat cu nimic. De aceea și Mântuitorul s-a adresat lui Satana într-un mod cât se poate de firesc. Hristos ăsta a fost un fel de om fundamentalist. Nu prea i-a plăcut să se dea în tort cu lumea, că dacă s-ar fi dat el după lume, nu mai existam noi astăzi. Și a spus așa, să nu ispitești pe Domnul Dumnezeu tău. Adică ce eu nu știu că Dumnezeu meu e mare? Nu știu eu că Dumnezeu face minuni? Nu spune David, prorocul insuflat de Duhul Sfânt. Cine este mare ca Dumnezeu nostru? Tu ești Dumnezeu care face minuni. Aleluia! Sau cât de frumos spune în taina Sfântului Botez. Minunat ești, Doamne! Și minunate sunt lucrurile tale. Și niciun lucru nu-i de ajuns spre lauda minunilor tale. Ce m-ar mai mira pe mine că ăla începe să vadă cu un ochi? Ce m-ar mai mira pe mine că ăla începe să rodească pântecele? Că ăla s-a izbăvit de cancer? Că ăla a scăpat de hepatită? Că ăla aude? Că ăla altul vede? E treaba lui! Asta este lucrarea Duhului Sfânt și credința omului în biserica cea vie și cuvântătoare. Biserica nu e un morman de pietre văruite. Nu e un morman de pereți măluiți cu sfinți și cu icoane. Biserica este organul Duhului Sfânt. Ea nu este numai instituție la nivel administrativ. Ți-ai plătit cultul, ți-ai plătit cununia, ți-ai plătit morții? Nu. Aia este nivelul administrativ. Ca orice instituție. Și acasă la tine cumperi dero, mătură și aspirator să-ți faci curat. Deci aia e cu totul altceva. Dar asta nu înseamnă că în casa ta acestea sunt primordiale și îți reprezintă casa. Soțul, familia, copiii, soacra, nora, nevasta, vărul, deci aceia fac parte din casa ta. Și atunci și biserica ca instituție respinge aceste moduri. Pentru că e foarte greu să le lămurești pe stimatele și mult luminatele babe, care ele când încep să alerge după minuni, se duc de la un capăt la altul, a târgului sau a satului sau a țării sau a orașului, sau mai nou, chiar vă spun și pentru mine este chiar ceva interesant, mă fascinează, dar nu mă impresionează, toată lumea își dorește să ajungă la sfintele locului. Toată lumea își dorește să viziteze moaște și sfinți, icoane și sfinți, minuni și sfinți, istorie și sfinți. Da, toate sunt bune. Dar cu ce te zidesc interior dacă tu nu-ți schimbi conduita? Cu ce te zidesc interior dacă rămâi rece ca un petroi? Cu ce te zidesc în interior dacă pravila nu ți-o faci? Dacă la biserică când te duci, tot cărpănos ai rămas, tot răutăcios ai rămas, tot dușmanos ai rămas, tot orgolios ai rămas, tot zgârcit ai rămas, tot rău îți place să faci, tot îți place să bârfești, tot îți place să clevetești, tot îți place să porți grijă altuia, la nimic nu te zidești. Sunt bani pierduți și călătorii îndelungi, ziua sau noaptea. Deci trebuie cel din tâi să dobândești Ierusalimul sufletului tău, că așa spune în Psalmul 50, că de două ori m-am încurcat în stihul ăla. Când va zidi Domnul Ierusalimul, facă-se, Doamne, într-o bunăvoirea ta Sionului să se zidească zidurile Ierusalimului. Ce înseamnă zidurile Ierusalimului? Deci până n-ai să zidești o inimă caldă, până n-ai să pui în ea mila. Taci, Ioană, că mă doare capul. Deci până n-ai să pui în ea bunătatea, până n-ai să pui în ea lacrima, până n-ai să pui în ea străpungerea părerii de rău, n-ai să te zidești cu nimic. De aici începe zidirea inimii. Iar psalmistul David și-a permis să spună un stih foarte interesant în unul din psalmi și spune așa: în dimineață am ucis pe toți păcătoșii pământului ca să nu stăpânească cei fără de lege în cetatea Domnului. De ce? Adică gândurile cele mai mici, dacă le omori, patimile cele mai mari nu se cuibăresc. Și în felul acesta vei fi pururea cu Dumnezeu. Iar la a treia ispitire, pe care a avut-o, și această ispitire a doua cu facerea de minuni, o avem. Și de ce am spus că vine azi ca o mănușă? La un moment dat, Mântuitorul s-a suit în corabie, a trecut de cealaltă parte a mării și s-a suit în munte să roage. Era și firesc, nu? După ce stai cu vloatele și te obosesc, că trebuie să te duci să-ți vezi de treaba ta.
Ei, gloatele care și pe unde puteau au început să-l îmbulzească și cu ce au făcut? Au început să meargă înaintea lui, unde auzea el că se duce, deja erau acolo. Și Mântuitorul și-a permis să facă o remarcă puțin dură și chiar a întrebat. Mă urmați pentru că v-am hrănit în pustie? Mă urmați pentru că v-am dat să mâncați? Trebuie să mă urmați pentru că din cer, de la Tatăl meu, vine adevărul. Și n-am venit să fac voia mea, ci voia Tatălui meu care m-a trimis. Deci asta este esența credinței. Și aici, la acest capitol, s-a poticnit nițel, și repet, Biserica Catolică. De ce? Am uitat despătimirea, am uitat lupta cu patimile, am uitat părerea de rău și păcatele, dar în schimb ne-am îmbogățit cu filantropia. Și ce am făcut? Am transformat taina pocăinței și a lucrării, agonisirii Duhului Sfânt, despre care scriu Sfinții Părinți 20 de Filocalis, 11, și ne-am trezit la capitolul azil, filantropie, spital, grădiniță, creșă, casă de bătrâni, casă de săraci, cantină de vagabonzi, auspiciu pentru borfași și străzi. Ne pare rău. E bine. E uman și e necesar. Dar dacă încurajezi parazitismul sub protecția filantropică și omul să învață să nu muncească, calci Scriptura. Cine nu lucrează, nici să nu mănânce, spune Apostolul Pavel. Vrednic este lucrătorul de plata sa. Și David a spus, ieși va omul la lucrul său și la lucrarea sa până seara. E treaba lui Dumnezeu. Noi sămânăm, grăpăm, arăm, dar Dumnezeu crește. Dar nu stăm așa în nepăsare la scribinii, că avem filantropie. Filantropia este pentru oamenii cinstiți și corecți. Pentru oamenii a căror chip radiază lumina icoanei, aureola Harului, și dacă vreți ca să luăm ca măsură și mărturie, ne ducem rapid la Vechiul Testament și vom vedea. Ana, femeia lui Elcana, fiica lui Fanuel din neamul lui Asher, văduvă de tânără, stătea la templu și slujea bisericii. Da? N-ai stat 80 de ani și ai scris scrisori la matrimoniale să vezi ce moș cu bani te caute și la 80 de ani când te-ai trezit singură, hai cum la azil la mănăstire, ca în pensie. Foarte bine, mâncă-ți pensia. Deci, trebuie să te gândești că nu-L înșel pe Dumnezeu. La Dumnezeu, faptele noastre bune se contabilizează prin trei puncte. Scopul cu care a fost făcută, cui a fost făcută, de ce a fost făcută și ce a premeditat cauza executării ei. E foarte ușor să vezi câte o maică sau câte un călugăr sau câte un creștin cu un borfaș de mână, cum îi dă de mâncare și el îți duce și stă sub pot și fumează pe țeava de la căldură. E treaba lui dacă îi place să stea acolo. Te integrezi în societate cum te-ai dezintegrat din societate. Așa cum pe creștin biserica i-a integrat în lumea corectă și creștină, așa și societatea prin forurile superioare este obligată să-și integreze borfașii în societatea morală și laică a urbanului sau a ruralului. De ce? Pentru că în momentul în care nu ne autoconservăm, ne autodistrugem. Și Mântuitorul a știut lucrul acesta. De aceea a spus, nu ispiti pe Domnul Dumnezeu tău. Și știți cum se tâlcuiește această frază? Nu-i treaba voastră de ce sunt bogați și săraci. Nu-i treaba voastră de ce sunt strâmbi și drepți, ologi și ciungi, paralizați sau schizofreni. E numai treaba lui Dumnezeu. E măsura păcatelor lor, e măsura părinților păcatelor lor, e măsura niciunui păcat ca să proslăvească Dumnezeu, dar Dumnezeu ți inspiră lăuntric chemarea de a face bine celui care merită. Nu trebuie să te străduiești tu. Ceva te îndeamnă, ceva te împinge. Nici n-ai nevoie să întindă mâna cerșătorul, că din respect îi întinzi tu banul, pentru că simți că merită. Aceasta este milostenia. Într-ascuns o faci, într-ascuns să-ți iei plata. Iar ceea ce se face la vedere, industrializat, comercializat, instituționalizat, aceasta înseamnă încurajarea
lenii și a trândăviei și a fără de lege pe spinarea bisericii. Iar ea se autodistruge, rupându-se de la cele duhovnicești, să împrăște în cele lumești. Adică în loc să-mi văd de pravilă, psaltire, ceaslov și liturghie, mă duc să prășesc porumbul și tarlale cu porci și cu vaci și cu oi, ca să am cu ce hrăni săraci. Săraci îți vine la muncă. Spas cu oile, să-și mulcă vacile, să-și prășească câmpul din care trăiesc ei, ca într-un lagăr creștin. Deci nu-i nevoie să-i întrețin eu. Datoria mea e să-i canalizez. Hristos a spus aceasta. A treia ispitire a Mântuitorului Iisus Hristos, și de ce m-am oprit aici? Mai am un punct de vedere. Chiar Mântuitorul Iisus Hristos a fost de două ori subtil tras cumva așa de mâine, că știi, Doamne, nu împarți funcții. Au venit doi apostoli el, fiind oameni eleganți, de o splendoare teologică, curați la suflet. Ioan și Iacob. Și au zis așa, Doamne, când vei veni într-o împărăția ta, ai să ne pui pe unul de-a stânga și pe unul de-a dreapta? Și Mântuitorul a spus scurt, nu mi-a dat mie nici dreapta, nici stânga. Nici voi nu vă puteți boteza cu botezul care mă botez eu, adică moartea pe cruce spre mântuirea lumii. Și nici paharul care îl beau eu, voi nu-l puteți bea. Și atunci Mântuitorul și-a dat seama, eu mă duc în munte, mă schimb la față, ei mă văd că sunt lumină, că sunt putere, că sunt nemărginire și ei vor tronul din stânga și din dreapta la birou. Păi ce predică să-i mai ții tu la creștin când el vine la biserică doar pentru trei lucruri. Să reușească cu serviciu, să aibă bani în pungă, să-l asculte copiii, să ia examene, să-i meargă sporul casei, cum se spune, și să aibă sănătate. Dar nu scrie niciun creștin în pomelnic, de exemplu. Doamne, pedepsește-mă în lumea aceasta pentru păcatele mele să nu sufăr în cealaltă. Doamne, dacă am prea mult și am căzut în locomie, ia-mi din averea mea și lasă-mă mai sărac să mă trezesc, am luat o raznă. Nimeni nu scrie, toată lumea se vede săracă. Eu sunt ferm convins că și ăla care doarme pe salteaua cu bani, în pomelnic tot sporul ca să scrie. De ce? Așa e de natură divină, așa e lucrarea în om. Deci când s-a pervertit material, s-a dus în râu. Și atunci Mântuitorul știe lucrul acesta și tocmai de asta i-a și spus lui Satana scurt. Băiete, nu ispiti pe Dumnezeu tău. Știe Dumnezeu și de ce plouă și de ce ninge. Chiar și să știți că un absurd total și un absurd neconvențional este să spui, Doamne, slobode norilor, ploaie la bună vreme. Știe Dumnezeu când e vremea bună sau când e rea, degeaba mă rog eu. Și ați văzut, Dumnezeu a schimbat timpurile. Când se roagă preoții de ploaie, e secetă. După ce s-a acumulat toate rugăciunile de ploaie, vine și varsă într-un loc puhoina, ploaie, ați văzut, ploaie. Dar nu spune cineva, Doamne, dă-ne cerere de folos după mare mila ta. Noi nu suntem vredni să ridicăm ochii la cer. Dar tu trimite ce crezi de folos. În a treia ispitire este și mai fină nuanța. Dacă te închin, mie îți dau toate ale lumii acestea. Adevărat este. Jumătate din ortodoxii noștri, sau poate și trei sferturi, sau poate o treime, sau poate nu tocmai jumătate, poate mai bine de jumătate. Sunt credincioși, sunt evlavioși, sunt bisericoși, nimic de spus. Dar vreau să spun că dacă ar fi să comparăm biserica din fiecare sat, care e casa lui Dumnezeu, și să comparăm casele credincioșilor noștri, ele sunt mai cochete și mai luxoase decât o biserică. De ce? Nu e interesant faptul că are o casă mare, că fiecare are acolo un nepot, 2, 3, 4, 7 și își face pentru fiecare îndemânarea. Nu aici e esența. Culmea că în acele case sau în acele hardughii n-ai să găsești prea multe icoane, pentru că betonul nu suportă, trebuie să împuști cuie ca să pui icoane și zgâri pereți. În același mod, în acele case, n-ai să găsești candelă, de ce? Că se afumă varul lavabil. În aceeași casă nu o să vezi dat cu tămâie, că intră mirosul în perdele și s-a dus din Turcia și din India. În acele case n-ai să găsești unde lemn sfințit pe la ușă. Mi-a plăcut odată când o doamnă a făcut afirmația, vă rog, părinte, dacă mi-a sfințit casa, să nu mânjiți pereții, faceți pe tot ușa. Și i-am spus, dacă vreți, facem pe covoare. De ce? Să nu se vadă unde lemnul sfințit, că e o rușine într-așa o casă mare. Deci, întâi și întâi, aceste case mari trebuie dăruite lui Dumnezeu prin sfințirea lor,
și trebuie dărite lui Dumnezeu prin rugăciunea de binecuvântare și izgonirea lucrurilor necurate. Încă n-am văzut în molitfelnic rugăciune de izgonire a demonilor din Sfânta Biserică, dar din casa bântuită de duhuri necurate am văzut. Deci, și de ce? Pentru că poate nu toată agoniseala muncii dumneavoastră este cinstită. Și atunci e nevoie să sfințim și munca necinstită, să o facem cinstită. Că a spus Vamișul, dacă am greșit, întorc împătrit. Dai o ctitorie, dai un pomenic, mai miluiești un sărac, mai dai la un năcăjit și se compensează. Deci de aceasta. Și judecățile lui Dumnezeu nu sunt ca judecățile oamenilor. Și n-am să stau eu să vă explic, că deja am depășit timpul, ci am să vă spun cât de simple sunt judecățile lui Dumnezeu față de oamenilor într-o povestioară de 2-3 minute, ca să închei cu o povestioară, ca asta o țineți mai repede minte. Un călugăr din pustie vedea tot felul de nenorociri. Cum și voi, de fapt, le vedeți pe pământ. Ăla moare tânăr accidentat, ăla moare de cancer când nu se așteaptă, ăla ia foc casa când nu vrea, ăla îl trăsnește îngerul când nu se așteaptă cu foc din cer în timpul ploii și așa mai departe. Vai, ce nedrept e Dumnezeu, dar cum a putut a face una ca asta? Dar să vezi ce texte au la mormântare, eu nici nu suport mormântarea ca formă de manifestare. Efectiv, te scoate din sărite, lacrimi peste lacrimi, smulg capacul la sicriu, trag scândurile, sunt în stare să împartă mortul. Ei, cum l-a băgat în groapa și uitat că exista? Deci tocmai aceste imagini de coșmar, ca să spunem, că el nu-s de coșmar, câtă bucurie n-are sufletul când se desparte de trup și se întâlnește cu Dumnezeu. Câtă bucurie n-are sufletul când se duce de un șaluat ființă, că doar așa spune rugăciunea de dezlegare. Și să-i vezi ce mai bocesc când îl dezleagă preotul, parcă atunci îl trimite în fundul iadului. Nu așa, frații mei, trebuie să ne mai deșteptăm la celula nervoasă. Și de ce vă spun lucrul ăsta? Dumnezeu râde de acestea. Și un călugăr din pustie s-a rugat mulți ani de zile să-i arate Dumnezeu judecățile oamenilor și a lui Dumnezeu. Și a spus așa. O să-ți descoper. Dar când voi crede de cuvință? Și când nu s-a așteptat odată bătrânul și împletea rogojinia, a apărut un călugăraș tânăr și a zis, Părinte, nu mergi la Alexandria să duci coșniță, că merg și eu. Da, dar avem o condiție. Nu scoți pe drum o vorbă. Da. Și pe drum acel călugăr a făcut o întreagă serie de năzbâte. Într-un loc a furat un vas de aur. L-a aruncat într-o apă. Într-un loc a zvârlit în biserică cu pietre. Într-un loc făcea metanii la crâșmă. Într-un loc a omorât un câine. Într-un loc a sucit gâtul la un copil într-un leagăn. Într-un loc a dărâmat o casă. Bătrânul, dacă a avut canon să tacă, n-a zis nimic. Dar în clipa, într-un loc a dat foc unei case. Și călugul să miram, ăsta e dracul unui om. În momentul când s-a sfârșit călătoria, i-a zis, poți să-mi spui și mie ce-s cu toate tâmpenile astea? Astea nu sunt fapte de călugări, numai că pe satan ai în tine. Da, părinte dragă, zice, nu te supăra. Nu te-ai rugat tu la Dumnezeu mai mulți ani să-ți descoperi judecățile lui? Da. Ei, acum ți le spun eu care sunt. Știi de ce am furat talerul ăla? Era un litier furat dintr-o biserică și cine îl ținea în casă, tot neamul lui sta ia. Eu l-am aruncat în apă să-l găsați cu oamenii să-l ducă la biserică. Ești mulțumit? Ia ca judecățile lui Dumnezeu. 2. De ce ai omorât copilul? Foarte bine. L-au zămislit părinți în postul mare la Paște. Și ăla ieșea un criminal și nenorocea. Acum îl plâng, bocesc, se roagă, devin credincioși și fac altul bun. Judecățile lui Dumnezeu? Câinile de ce l-ai omorât? Păi mi-era milă de gospodar că a fost bun cu noi. Ăla turba peste puțin timp și îi mușca și îi omora. Și eu am omorât câinile, plâng după el o vreme și și altă javră, o gradă în lanț. Dar la biserică de ce ai aruncat cu pietre? Așa am vrut eu. Păi zice, cum adică? Tu n-ai văzut ce am văzut eu. În biserica aceea nu-i preot, că e un preot la mai multe sate. Și până-i vine preotului rândul să facă biserică, slujbă în biserică, aia dracii joacă pe Sfânta Masă și batjocoresc Sfintele Vase. Și m-a durut. Și zice, am făcut petricele cu semnul crucii și nu zvârleam în biserică, ci că eu zvârleam în dragi, pe care îl loveam, dispărea, că era atins de semnul puterii crucii. Iată ce adâncă taină. Dar la crâșmă, de ce ai făcut, zice cruce? Păi tocmai de asta, zice, ca să te miri tu. Știi cine sta în crâșmă? Primarul, gospodarii satului și un boier mare care a zis așa, am un băiat, zice, care e la o mănăstire, vreau să-l fac preot, să aducem, să avem preot în satul nostru și vreau să dau bani de întreținerea bisericii, să nu mai stea pustie, să avem slujbă permanentă.
și am bătut și eu metanii, să împlinească Dumnezeu dorința asta. Deci iată lucrarea ascunsă. Păi zice, da, casa aia de ce ai dat foc? Păi cum să îi dau foc? Dacă așa mi-a plăcut mie să văd cum arde. Păi cum așa și-i frumos? Da. Ai văzut copiii aia săraci din jurul casei? Habar n-au că sub casa lor stă o comoară ascunsă de strămoșilor. Ei au murit și n-au spus nimănui taină. Ei acum curăță locul să zădească alta, dau de avere și zbogați cu toți. Deci iată, o judecată a Dumnezeu neștiută. Dar ai la altă, de ce ai fermat-o? Păi am fermat-o, zice că ăla e patron. Din munca necinstită și din plata slugilor neplătite, zice, și-a făcut casa și toți l-au blestemat. Și tot ce se va naște din neamul lui, tot va pieri. Nimic nu va trăi, zice, de boli crunte. Că-l ajung blestemele săracilor. Acum, zice, nu-i mai patron. O să-și facă o casă cinstită sau o să o repare și a scăpat de blestem. Ei, vedeți? Cele care vi se par vouă ciudate la Dumnezeu sunt toate cu rânduială. Așa că, înainte de a mai judeca în locul lui Dumnezeu, să mergem liniștiți acasă, să căutăm fărmături în coșurile rămase de la cina apostolilor de azi și a celor 5.000 de bărbați, iar când nu găsim în coșuri fărmituri, să alergăm la cele 5 pâini și 2 pești, că ușa stă deschisă și strigă permanent. Cu frică de Dumnezeu, cu credință și cu dragoste să vă apropiați. Amin.